Bun găsit tuturor! Coronavirusul, bacilul, Italia, toate într-un album din 2017. Să fie oare o profeție? În timp ce un focar de virus cu origine în orașul chinez Wuhan a ieșit în lume în noul deceniu al anului 2020, un personaj dintr-o serie de benzi desenate Asterix din 2017 s-a numit de fapt Coronavirus. Artistul francez, creatorul seriei de benzi desenate despre aventurile gaulei Asterix, Albert Uderzo, conform știrilor de la BBC News din data de 24 martie, a murit la domiciliul său din comuna Neuilly-sur-Seine. Uderzo avea 92 de ani și a murit în somn din cauza unui infarct. Rudele sale au subliniat că artistul nu a fost infectat cu coronavirus. Benzi desenate despre confruntarea războinicilor galici a Imperiului Roman au apărut pentru prima dată în revista franco-belgiană Pilot în 1959. Revista a fost deschisă de Eddy Press, Eddy France, fondată de Uderzo, scenaristul Jean-Michel Charlier și scriitorul René Goscinny. Acesta din urmă a participat și la lucrările de benzi desenate despre Asterix, dar după moartea lui Goscinny în 1977, Uderzo a început să le publice independent. În 2011 s-a îndepărtat de crearea de noi lansări. Gala Asterix a devenit ulterior eroul a 9 desene animate și 4 filme de comedie din ciclul Asterix și Obelix. În 2017, într-una din cărțile curajosului erou gal Asterix et la Transitalic, apare un alergător mascat, inamic al celor două dintre cele mai faimoase personaje de desene animate din Franța. Numele său este foarte popular astăzi, Coronavirus. Și, la fel de elocvent, este și numele credinciosului său ajutor, Bacillus. Doi oameni au învins coronavirusul cu romanii în frunte, Asterix și Obelix, și au făcut-o în vremuri nebănuite, când nu exista nicio urmă de COVID-19. Povestea este semnată de Jean-Yves Ferry și desenată de Didier Conrad, care au preluat din 2013 personajele lui René Goscinny și Albert Uderzo cu dorința de a continua seria Asterix. În povestea de benzi desenate, Iulius Cezar a dorit să continue să afirme prestigiul Romei asupra lumii și astfel a ales să organizeze o cursă de caruri la care participă toate popoarele pentru a demonstra excelența drumurilor Imperiului Roman. Povestea începe într-o sesiune din Senat, unde coruptul Lactus Bifidus este acuzat că a folosit fonduri publice pentru a-și finanța orgiile bazate pe tiramisu, în timp ce acestea ar fi folosite pentru întreținerea străzilor publice. Senatorul va răspunde propunând o mare cursă de caruri pe întregul teritoriu italian, de la Modicia, Monza, la Neapolis, Napoli, pentru a demonstra că prezența găurilor de pe drumurile rutiere nu este altceva decât o insinuare rău intenționată. Echipe din tot Imperiul participă la competiție, inclusiv una formată din eroii noștri, Asterix și Obelix. Concurentul lor direct va fi Coronavirus, carul mascat al Romei. La finalul poveștii, înfricoșătorul Coronavirus este învins. Numele său, ca și al lui Lactus Bifidus, al soției sale Mozzarella sau al sponsorului Garum Lupus, sunt cuvinte de joc, alese pentru latinitatea lor sau pentru sunetul lor,
și nu trebuie să credem că termenul a fost atât de necunoscut în 2017. Deja cu 14 ani mai devreme a izbucnit epidemia SARS, care a adus, din păcate, existența coronavirusurilor în atenția lumii. La lansarea albumului, evident, amenințarea părea destul de departe pentru a glumi pe seama ei. Odată cu sosirea noului coronavirus, lucrurile s-au schimbat, iar numele ales pentru ticălosul mascat a căpătat o aură tulburătoare. Într-adevăr, există chiar și cei care merg atât de departe încât să spună că da, aceasta este dovada neechivocă. Epidemia este un complot al francezilor care deja în 2017 aveau intenția de a răspândi boala. Și după un astfel de plan, ne întrebăm, o spun ei nonșalant într-un album de benzi desenate? Ar fi un comportament foarte ciudat, ca cel al francmasonilor, care, conform unei alte teorii a conspirației, ar fi foarte atenți să nu fie descoperiți, dar în același timp l-ar dezvălui cu semnale și gesturi în fața camerelor de televiziune. Mai mult decât să ne spună ceva despre comploturile întunecate ale puternicilor lumii, poate acest lucru ne spune mai mult despre noi, despre tendința noastră de a găsi coincidențe în retrospectivă, anticipări curioase despre ceea ce tocmai s-a întâmplat. Este o cercetare care apare adesea împreună cu evenimente mari, care generează anxietăți și temeri. Cu noul coronavirus se întâmplă același lucru. Într-un anumit sens, profețiile servesc pentru a atenua anxietatea noastră cu privire la ceva total neașteptat, pentru a putea spune că până la urmă există un sens și că, chiar dacă în rău, nu suntem la mila întâmplării. Găsirea lor, chiar și într-un album Asterix, mărturisește ușurința noastră de a găsi conexiuni neașteptate între lucruri, abilitate care, în mod ironic, este unul dintre elementele care ne-au permis, de asemenea, să dezvoltăm multe dintre cele mai bune teorii științifice ale noastre și că, poate, va fi util ca cercetătorii să învingă cu adevărat noul coronavirus, nu pe hârtie și în imaginație, ci în realitate.